Ai găsit într-un album o fotografie cu tine de când erai mic, poate chiar bebeluș. Întâi zâmbești, după care ți este greu să te privești. Simți în interiorul tău o rană care ustură. Poate pentru că te-ai simțit respins, abandonat, umilit, trădat sau nedreptățit. Astăzi vă invit să răspundem împreună la 3 întrebări deschise. Ce răni emoționale apar în copilărie? Cum ne influențează viața de adult? Și cum le vindecăm? Simt că nu valorez nimic. Nu suport să fiu singur. Nu vreau să mă fac de rușine. Am nevoie să fiu mereu primul. Trebuie să-mi iasă totul perfect. Dacă vă oglindiți în aceste afirmații, este posibil să ascundeți în interiorul vostru o rană copilăriei, apărută în urma relației cu părinții. Călăuză în călătoria noastră de astăzi spre trecut și spre copilărie este autoarea Lise Bourbeau cu cartea 5 răni care ne împiedică să fim noi înșine. Lise Bourbeau descrie 5 răni care apar în copilăria timpurie, și anume respingerea, abandonul, umilirea, trădarea și nedreptatea. Câteva lucruri succinte despre aceste răni interioare. De obicei apar între 0 și 6 ani. Putem avea una sau mai multe răni cu intensități diferite, modul în care suntem legănați, modul în care ni se vorbește, dacă suntem hrăniți la timp, dacă atunci când plângem cineva vine și ne ia în brațe, dacă simțim căldura corpului mamei noastre, toate acestea rămân întipărite la nivel inconștient. Ajungem la amintirile conștiente. Un anumit tipar comportamental al părinților continuă și în timp. Modul în care ei s-au purtat când noi aveam un an, de multe ori rămâne același și la 5, la 6, la 10, la 30 de ani și rana inițială este realimentată. Primul impuls este să acoperim aceste răni care ne-au provocat suferință cu multe straturi. Hainele, machiajul, competitivitatea, diferitele dependențe, relațiile nefericite, bolile fizice, suferințele emoționale, depresiile, anxietatea. Toate acestea pot fi straturi pe care le-am pus peste această rană, crezând că o bandajăm și că nu o să ne mai doară în felul acesta. Ea, de fapt, nu face decât să sângereze și ajunge să ne doară în continuare. Fugim de teama de a fi părăsiți, ajungem să fim părăsiți și ajungem în relații disfuncționale. Fugim de persoane care ne-ar putea trăda, nu știm să ne construim relații bazate pe încredere, respect și atunci ajungem la un moment dat să fim și noi trădați. Metaforic, masca este ca un frate mai mare care apare în interiorul nostru atunci când în copilărie suferim o rană interioară și nu este nimeni care să ne salveze. Acest frate mai mare îi va pune celui mic o mască de protecție. Este ca și când îi spune: trebuie să nu mai retrăiești această durere, așa că o să ai anumite comportamente și convingeri prin care să eviți retrăirea acelor emoții. O persoană care a avut în copilărie o rană de respingere va purta, ca adult, mască de fugar. O persoană cu rana de abandon va purta masca de dependent. Cineva care a suferit rana de umilire va deveni un adult cu mască de masochist. O persoană cu rana de trădare va purta masca de dominator. Cineva cu rana de nedreptate va deveni un adult rigid. Lise Bourbeau condimentează această carte și introduce un element surpriză. Ea susține că rănile nevindecate la nivel emoțional ajung să fie vizibile și pe corpul nostru fizic. Forma corpului, statura, tonusul, gesturile, tendința spre obezitate sau, dimpotrivă, un control excesiv al greutății, sunt determinate tot de psihologia noastră. Fizicul este un indiciu prin care putem citi oameni și putem vedea ce suferințe ascund. Când se activează o rană de respingere, purtăm masca fugarului. Rana de respingere se dezvoltă atunci când o persoană simte că nu este acceptată, iubită sau valorizată așa cum este. Ea face referire la dreptul nostru de a fi, de a exista. De obicei, apare în relație cu părintele de același sex.
Ce și-ar spune un copil care se simte respins? Mă simt respins în adâncul ființei mele. Nu mă simt dorit. Nu am dreptul să exist. Mă retrag în lumea mea imaginară. Și un copil care se naște într-o familie în care este nedorit, se naște dintr-un accident. Părinții nu erau cu adevărat pregătiți, poate erau foarte tineri, poate nu erau căsătoriți. Ajung mai târziu bunicii sau vreo mătușă să-i povestească acestui copil cum mama lui a rămas însărcinată și taică-s-o a trebuit să o ia de soție. De asemenea, deși părintele este prezent fizic, îl îndepărtează într-un fel sau altul pe copil. Nu are timp, îl leagănă destul de brusc. Nu vine în momentul în care plânge, deși copilul își dă seama că părintele este acolo. Nu este alinat la timp, nu este hrănit atunci când are nevoie. Lucrurile acestea la fel pot declanșa o rană de respingere. Se va continua un tipar de respingere. Nu am timp, du-te în camera ta, eu acum gătesc, eu acum am altceva de făcut, altele sunt prioritățile mele. Copilul nu înțelege la acea vârstă că părintele are o structură a lui psihică, o viață a lui, niște nevoi ale lui, o incapacitate de a comunica corect, de a-și arăta afecțiunea și își pune la îndoială acest drept de a exista. Merit eu oare să exist dacă mama mea nu are timp să stea cu mine și o văd că alege să facă altceva? Și înseamnă că eu nu merit să fiu iubit. Poate eu nici nu merit să trăiesc. Apar destul de dure aceste judecăți și aceste convingeri, dar ele vor apărea. Vor apărea mai târziu la un adult care poartă masca de fugar. Cum arată corpul unei persoane care a suferit de respingere? În general are un corp contractat, slab, un corp asimetric. Ai senzația că nu este complet, că fața de obicei este mică. Acest corp al lui pare a fi format și pregătit pentru acel instinct de fugă. Alege să nu rămână în acea situație de teama de a nu fi respins. Persoana fugară dezvoltă o convingere internă că nu este demnă de iubire și de acceptare. În interiorul său își spune: simt că nu valorez nimic, sunt neînțeles, prefer să fiu singur, evadez din realitate. Această evadare din realitate poate fi atât prin forme înalte, intelectuale, prin artă, căutări spirituale, dar și prin alcool, droguri, abuz de substanțe. Și este și o fugă de interacțiune cu ceilalți. Cu toate acestea, va căuta constant aprobarea și validarea din partea lor. Și va spune deseori: nu sunt bun de nimic, chiar și în momentul în care are o recunoaștere oficială. Cineva îi spune: măi, dar tu ești un om competent, de încredere, ești un om pe care eu îl apreciez. Ceva din sinea lui pare că pune sub semnul întrebării. Și parcă nu-i vine să creadă. Dar și când cineva îi aprobă, da, de exemplu la serviciu, este lăudat de șef, sau un partener le declară iubirea, paradoxul este că ajung să spună: nu înțeleg de ce mă iubești. Această persoană fugară se va respinge în mod constant pe sine. Fugarul este foarte atras de domenii spirituale, intelectuale, abstracte. Am spus că are tendința aceasta de a evada. Se întreabă deseori: eu de ce m-am născut? Persoanele care au suferit rana de respingere sunt astfel căutătorii de sens. Și îi auzim frecvent spunând: ce sens are să fac asta? Ce sens are să cred asta? Ce caută ei cu adevărat este sensul propriei existențe și constată că el depășește corpul fizic sau ceea ce se vede cu ochiul liber. Calea spre vindecare a unei persoane cu rană de respingere. Este important să ne recunoaștem și să ne acceptăm valoarea personală. Vom fi cu adevărat vindecați când ne spunem că merităm iubire și respect, indiferent dacă primim aprecierea celor din jur. Acest drept de a exista este ca o coloană vertebrală a ființei. Când vedem un copil mic, un nou născut, simțim bucurie, căldură, iubire. Nu stăm să ne gândim: mie îmi place acest bebeluș pentru că la 20 de ani va intra la medicină. Nu-l iubește în funcție de ce face sau de ceea ce ar putea să facă. Simpla lui prezență e lumină, e viață. Întrebarea fundamentală pe care o persoană cu rana de respingere și-o pune este: cine sunt și de ce
sunt aici. Dacă am trăit rana de abandon, vom purta o mască de dependent. Cum simte și ce și-ar spune un copil care suferă această rană? Mă simt părăsit? Nu mi se acordă suficientă afecțiune și atenție. Această experiență de abandon poate proveni din absența emoțională sau fizică a părinților. De exemplu, copilul a fost lăsat la bunici, a fost spitalizat, deși veneau și îl vizitau, dintr-o dată s-a simțit acolo singur. Părintele lucrează foarte mult sau se mută cu serviciul sau nu este prezent. Cum se dezvoltă corpul unei persoane după ce au trăit rana abandonului în copilărie? În general este un corp firav, plăpând. Au această tendință de a avea spatele curbat, nu au o poziție dreaptă a corpului. E vorba de o lipsă de tonus și inclusiv acea poziție de apărare. Mie personal, această poziție oarecum ghemuită îmi inspiră și un fel de autoalinare, de autoîmbrățișare. Cum se dezvoltă un adult care poartă masca de dependent? El va căuta lucrurile care i-au lipsit, și anume, am nevoie de atenție și de susținere. Nu vreau să fiu singur. Sunt persoanele care devin dependente de partener. Simt un atașament foarte puternic și o nevoie foarte puternică de a fi tot timpul cu partenerul lor. O teamă profundă de a fi lăsate singure și, de asemenea, persoanele cu rana de abandon pot deveni sensibile la respingere, pot avea dificultăți în stabilirea relațiilor de încredere. Cumva ei nu pot vedea cu obiectivitate ce anume i-ar apropia de ceilalți, ci este mai degrabă un impuls de a se agăța de oameni, pot deveni preocupați de a controla și de a manipula relațiile pentru a evita să fie părăsiți. Strategiile acestea aduc tocmai separarea, despărțirea, pentru că ele nu vin dintr-o nevoie organică a cuplului, iar libertatea partenerului este de multe ori pusă la îndoială și ei vor încerca de fapt să se retragă din relație. Și uite cum dependenții, după ce au trăit de rana abandonului în copilărie, ajung mai târziu ca adulți să se retraumatizeze singuri, adică să își realimenteze această rană. Vindecarea rănii de abandon implică confruntare cu fricile și traumele asociate cu abandonul din copilărie. Ne va ajuta să recunoaștem și să gestionăm emoțiile legate de acest eveniment pentru a dobândi mai multă autonomie în viața noastră de adult. Ceea ce îi ajută pe persoanele care fac acest demers este să caute cât mai multe detalii și informații. Este similar cu procesul pe care o persoană care a fost abandonată la naștere, care la un moment dat începe să-și caute părinții. De asemenea, sunt și câteva tehnici care ajută. Să luăm acest exemplu de cuplu. Această persoană trebuie să-și exploreze mai mult propria autonomie, libertatea, să facă activități de una singură. Chiar dacă sunt activități pe care în mod tradițional le făcea în cuplu, întrebarea fundamentală a persoanei care suferă de rana abandonului este: al cui sunt? Cea de-a treia rană. Rana de umilire care dă naștere unui adult masochist. Ce-și spune un copil care poartă această rană a umilirii? Sunt umilit, corectat, jignit dacă fac ceva greșit. Părinților mei le este rușine cu mine. De exemplu, dacă este murdar. Apare de multe ori în perioada vârstei de 2-3 ani, când copiii încep să fie învățați să facă la uliță. Și mai au și accidente. Într-o familie, între mama și tata, între părinți și copii, între frați, umilirea, jignirea, miștourile, critica devin un limbaj obișnuit, li se pare amuzant, dar este extrem de dăunător. Odată ce am trăit umilirea, este o rană care se activează ori de câte ori copilul sau mai târziu adultul este pus în situații care îl fac să simtă din nou rușine. De exemplu, la școală de o profesoară, de rude, de prieteni, de colegi de serviciu mai târziu. Corpul unei persoane adulte care poartă masca de masochist este un corp rotunjit, o tendință de îngrășare, pentru că la ei apare un mecanism de compensare prin mâncare, au ochi inocenți, aproape ca ai unui copil. Ei ne spun că eu vreau să ocup mult spațiu în viața celor din jur, vreau să contez.
Astfel, un adult masochist își spune: sunt responsabil pentru fericirea celorlalți, fac totul pentru ei, nu sunt apreciat, nu mi se pare că eforturile mele sunt apreciate și nu vreau să mă fac de rușine. El se caracterizează prin tendința de a-și neglija propriile nevoi și de a pune pe primul loc nevoile celorlalți. Să mergem puțin către termenul de masochism. Acesta definește comportamentul unei persoane care găsește plăcere în suferință, caută durere și umilire în mod inconștient. Persoana masochistă își asumă multe obligații. De exemplu, într-o familie, mama își asumă toate treburile în casă. Are grijă ca tuturor să nu le lipsească nimic. Soțul, copilul, nu cere ajutor, deși ajunge să fie obosit, extenuat, se neglijează pe sine și ulterior ajunge să se plângă de asta și chiar să le reproșeze. Ajutându-i pe ceilalți, de multe ori, această mamă le face și un deserviciu. Le dă impresia celor din familia sa că nu s-ar putea descurca fără ea și cumva îi incapacitează. De multe ori, replicile unei persoane masochiste sunt următoarele: nu ai fi în stare să faci nimic fără mine, l-am ajutat așa de mult cu copiii și acum mă tratează ca pe un nimeni. Dacă cineva, brusc, nu mai are nevoie de serviciile lor, ajung să retrăiască umilirea. Alte cazuri în care durerea umilirii revine este atunci când se înjosește, se pune în mod intenționat în inferioritate, când se compară cu ceilalți, când se acuză că nu este suficient de bun, când este prea încet, prea leneș. Masochistul nu știe să accepte un compliment. Dacă îi spun cuiva: te-ai tuns, îți stă foarte bine cu tunsoarea asta, un masochist îți va răspunde: da, a trebuit să mă tund, că arătam ca un zombie. Adică, la un compliment, el se pune mai prejos. La ceva pozitiv, a răspuns cu o critică la adresa propriei persoane. Un alt răspuns posibil era: da, îți mulțumesc. Alegerea pe care a făcut-o o persoană masochistă a fost să se înjosească și să se critique. Calea spre vindecare. Ce poți să faci dacă ai o rană de umilire? O persoană cu masca de masochist trebuie să învețe să se ocupe și de propriile nevoi și să nu-și asume mai multe responsabilități decât poate duce. Va dobândi o anumită libertate interioară și exterioară, de exemplu, mai mult timp pentru ce îi place să facă, mai mult timp pentru îngrijire personală. Ar trebui să vorbească, în momentul în care este vindecat, în mod pozitiv despre sine și să formuleze cererile către ceilalți de a fi ajutat, fără să se simtă vinovat. Va spune mai ușor: am nevoie de, vreau, te rog să mă ajuți, nu pot să fac ceea ce îmi ceri. Întrebarea fundamentală este: ce fac eu pentru mine? Am ajuns la rana de trădare. O persoană cu rană de trădare va purta ca adult o mască de dominator. Nu? Și câți dominatori n-avem noi în jur. E nevoie doar să ieșim pe stradă sau să deschidem televizorul și vedem atât de mulți oameni care vor să ne arate cât de puternici sunt. Un copil care a trăit rana trădării își spune în sinea lui: mi-a înșelat încrederea și nu am primit dragostea dorită. Într-o frază simplă, un copil se simte trădat de părintele său de fiecare dată când acesta nu își respectă o promisiune și își pierde încrederea în el. Mi-a zis că facem prăjituri, ai venit la ora 10 acasă, n-am mai făcut nicio prăjitură. Mi-ai promis că o să-mi iei bicicletă, dacă iau nota 10, am luat nota 10 și nu mi-ai luat bicicleta. Toți copiii, în special între 2 și 6 ani, dezvoltă o atracție inconștientă față de părintele de sex opus. Fetițele vor să-și cucerească tatăl, iar băieții, mama. Trecerea cu bine prin această etapă implică recunoașterea importanței ambilor părinți în viața copilului și în special a tatălui. Până la vârsta de 2 ani, copilul a fost dependent de mamă, a petrecut foarte mult timp în prezența ei și deodată își descoperă tatăl. Când tatăl, dintr-o dată, pentru că simte că fetița lui are nevoie de el, devine extrem de posesiv
și cumva se creează încă o dată o luptă cu mama pentru atenția fetiței. Fetița îl va diviniza și va fi foarte greu ca un bărbat în viața ei să poată să ia locul acestui zeu. Ca și consecință, acest lucru poate afecta relațiile adulților, care pot compara partenerii lor de mai târziu cu părintele de sex opus sau pot avea așteptări nerealiste. La corpul dominatorului vedem o prezență impunătoare. Femeile au deseori un corp în formă de pară, cu coapse, șolduri puternice, iar la bărbați putem observa umeri lați, piept puternic. Ce își spune dominatorul? Controlez pentru a arăta că sunt puternic. Nu vreau să par vulnerabil. Dominatorul își dezvoltă mecanisme de apărare pentru a evita să fie manipulat sau controlat în viitor. Așa cum am văzut la toate celelalte răni, vor să evite exact lucrul care le-a provocat suferință. Pentru o persoană dominatoare, nevoia de a demonstra că sunt puternic devine un scut. Ar vrea totodată să-și demonstreze că de fapt nu are nevoie de ceilalți pentru că nu are încredere în ei. Sunt persoane care vor să aibă dreptate și care ajung inclusiv să mintă în momentul în care să spunem că sunt de conspirați. Nu vor să-și asume responsabilitatea pentru o greșeală. Vor căuta vinovații în exterior, vor căuta scuze, explicații. Este destul de ușor să-i recunoaștem, pentru că nu le place anonimatul, nu vor să stea în umbră. Pot fi persoane de succes, competitive, responsabile, cu funcții importante. Nu sunt neapărat persoane care lucrează bine în echipă. Fie devin directive, dând indicații cine ce să facă, fie preferă să facă totul singure. Ajung la epuizare din simplul motiv că nu au încredere să-i lase și pe alții să își facă sarcinile pe care le au și au nevoie să controleze, au nevoie să facă ei foarte multe și adăugăm sare și piper, tocmai dominatorului nu-i place autoritatea. O persoană dominatoare poate avea dificultăți în a-și exprima sentimentele sau a se deschide în relații. Deserviciul pe care și-l fac este acela că nu își pot construi de fapt relații durabile. În viața amoroasă pot avea foarte mulți parteneri, dar nu reușesc să devină vulnerabili și se gândesc dacă celălalt va folosi ceea ce îi spun eu împotriva mea. Vindecarea implică dezvoltarea unei comunicări sănătoase în relații. Și un pas important ar fi să nu mai încerce din răsputeri să-i trateze pe cei din jur cu superioritate. Va conta în a se simți mai bine cu propria persoană să spună nu știu, să accepte în mod onest când face o greșeală, să spună îmi cer scuze, îmi pare rău, să nu mintă atunci când scapă de sub control o situație, să delege sarcini, să accepte ajutor și recomandări. Întrebarea fundamentală pe care o persoană cu rana de trădare ar trebui să-și o pună este cum pot să am încredere? În cine pot să am încredere? Și am ajuns la rana nedreptății, căreia îi corespunde masca de rigid. Un copil care a fost nedreptățit își spune nu primesc ceea ce merit, nu mă pot exprima, părinții mei sunt reci și severi. Nu-și arată afectivitatea față de mine și atunci nici eu nu mă pot exprima liber. Un copil care suferă de nedreptate este o persoană care nu se simte respectată și apreciată. Un factor declanșator al acestei răni este situația în care părinții nu-și arată în mod deschis, cald, afectivitatea față de copil și, dimpotrivă, îi impun o disciplină prea dură. Părinții se ascund pe ei înșiși în spatele unor reguli, iar copilul îi urmează. El nu poate să fie el însuși, să se exprime, să-și dezvolte individualitatea. Aici face parte și credința învechită, dar cu care mulți dintre părinții sau bunicii noștri au crescut, și anume copilul să nu-l mângâi decât în somn. Nu fac suficiente gesturi de iubire față de copiii lor. O convingere că în momentul în care
îi arăți unui copil cât de mult îl iubești, el ți se urcă în cap și că nu o să te mai respecte. Din punct de vedere cronologic, rana nedreptății conform lui Lise Bourbeau este cea care apare ultima, adică deja copilul are undeva în jurul vârstei de 6 ani. Să spunem că el merge la grădiniță, chiar la școală, începe să aibă mai multe obligații, îndatoriri, să fie cu minte, să stea în bancă, să aibă teme, să aibă un program mai strict și părinții devin mai rigizi, mai stricți. Le impun o disciplină mai dură. Păi dacă ai de făcut 5 probleme la matematică, uite, eu îți mai dau să faci 2. Cum acești părinți pare că se iau prea în serios și nu se pun la mintea copiilor suficient de mult încât să-i încurajeze și pe copii să comunice, să râdă, să chicotească, nu le dau uneori voie să greșească și le cer să fie perfecți. Iată că un copil care trăiește rana nedreptății va deveni un adult rigid. Postura, corpul unei persoane rigide este dreaptă, foarte bine proporționată, cu o postură mândră. Ce spune un adult rigid? Nu mi-arăt sentimentele. Sunt perfecționist, nu cer ajutor și sunt dur cu mine însumi. Comportamental, rigidul este o persoană care nu se simte deloc confortabil să-și arate emoțiile. Le consideră o dovadă de slăbiciune. Încă din copilărie, rigidul crede că este apreciat mai mult pentru ceea ce face decât pentru ceea ce este. Va folosi des cuvântul corect. Nu e de mirare că sunt și justițiar. Vrea să fie totul corect. Vreau să fac eu totul corect. Sunt critici și intoleranți cu ei înșiși. Tocmai acesta este neajunsul pe care un adult cu masca de rigid îl are în viața lui. Nu își cunosc limitele. De aici devine un alergător neobosit. Vrea ca totul să iasă perfect, muncesc mult pentru asta, este foarte greu să se relaxeze și să se debaraseze de aceste obligații, ajung cu ușurință la epuizare fizică și mentală. Orice obțin, vor să știe că au muncit din greu pentru asta, că merită. Referitor la calea spre vindecare. Dacă recunoașteți în voi masca rigidului, ar fi util să slăbiți pasul, să fiți mai puțin perfecționiști. Aveți și dreptul de a fi, nu numai obligații de a face. Aveți dreptul să fiți un copil iubit, nu numai să fiți un copil care ia nota 10. Aveți dreptul să fiți un adult iubit și apreciat pentru omul care a devenit pe parcursul tuturor acelor ani. Relațiile cu cei din jur pot deveni mai strânse dacă acceptați să vorbiți despre sentimentele pe care le aveți, să plângeți dacă simțiți nevoia. Devenind mai puțin rigid în ceea ce privește regulile și corectitudinea, veți fi mai tolerant cu propria voastră persoană. Întrebarea fundamentală la care o persoană rigidă caută răspuns este: ce merit cu adevărat? Să vedem acum la modul general care sunt etapele vindecării rănilor interioare din copilărie. Vorbim despre 4 etape principale. Prima dintre ele este conștientizarea, adică să devenim conștienți de masca pe care o purtăm și să ne dăm seama de rana de origine. Ceva din mine încă doare și vreau să schimb acel ceva. Cea de-a doua etapă este revolta. Revolta apare atunci când ne dăm seama că nu suntem niște persoane autentice, că am devenit niște adulți constrânși. Ne scuzăm pe noi și acuzăm pe alții. Nu eu fac, celălalt face. Eu n-am control, celălalt are control. A treia etapă este suferința. Să simți suferința pe care a trăit-o copilul din tine când era mic și neputincios, duce la resentimente față de părinți. E posibil să îi învinovățim, să întoarcem pe toate părțile anumite situații. Aceasta este o fază naturală în care toți trecem, dar care, în mod sănătos, ar trebui să fie urmată de compasiune față de părinții noștri, care la rândul lor poartă propriile traume, propriile suferințe nevindecate. Părinții noștri au fost și ei copii la rândul lor și de multe ori când au devenit părinți erau încă tot copii. Și cea de-a 4-a etapă este autenticitatea, adică am dat
Toate straturile acelea eram la o parte, ne-a durut, am plâns, am avut curaj, acel țesut afectat, acea durere din suflet începe să se vindece, întreaga noastră structură interioară lucrează pentru vindecarea noastră. Renunțăm la măști, descoperim iubirea de sine, ne putem bucura de viață, deși viața nu este perfectă. Refacem drumul înapoi spre copilărie și asigurăm partea aceea din noi care vrea să se ferească de durere că este în regulă. Acum putem să avem grijă de noi. Nu mai am nevoie de niciun artificiu, de nicio mască.